Bă, tâmpitul dracu. Să stea în gât, bă, alea, crispy stripsurile. Rău de tot, da, v-aș bate pe... Îmi pare rău acum, ce să zic, eu am zis-o prea tare, îmi pare rău, frate. Ia uite-l pe ăsta. Nu ne mai dirijați, gata? Hai, salut. Nu mai mergeți pe trotuar, vă rog eu. Ce e aici, frate? Stai dracu în coloană, că mă enervezi. Nu fără mișto, nu? Am dreptate? Alo! Ce dracu, mă? Umbli cu căcatul ăla pe cap. Nu las pe nimeni să se bage în fața mea, ești nebun. Uite aici, doi lui. Mi-a rămas. Hai, salut. Noroc. Hai, noroc. Hai, noroc, frate. Noroc la toată lumea. Da, de episodul 29. Nu știu ce o să facem în episodul ăsta. Nu știu dacă mai merg cu bicicleta, cu scuterul, habar n-am. Vedem noi acum. Bravo, boss! Se putea, mă? Mamă! Mă, du-te! Că retardații mătii faceți înainte. Bă! Oprește-mi mea! Gata, m-am început bine. Episodul 29 l-am început bine, frate. Mamă, ce-am țipat! Simt că mi-a pierdut vocea, am răgușit deja. N-am țipat niciodată așa de tare. S-a speriat și asta, i-a căzut chiloții. Acum stă în spatele meu cu minte și de bă. Bă, să nu zgâri vreo mașină, frate, că n-am asigurare. Salut. Mă uitam că scrumați pe geam și mă enervează treaba asta. Da, la culme mă enervează. Rău de tot, da, v-aș bate pe... Nu pe dumneavoastră, fără persoane de excluse. Nu pe dumneavoastră, pe ăștia care scrumează. Păi vă exclud pe dumneavoastră. Nu. Nu, frate, că n-am nimic cu fumul. Poți să fumezi în fața mea, dar nu scruma pe stradă, bă, că nu e... Scrumiera ta, mă, orașul, și i-aș bate pe ăștia, i-aș bate. Hai că am exagerat puțin aici, dar... Mi-a mers gura fără să merg în minte aici. Am scos tot ce am avut în gușă. Nu m-am gândit niciun moment, frate. I-am zis-o și gata. Bă. Păi trec, frate, dar nu-mi plac situațiile astea la limită. Aveai burtocul ăla cât muntele, mă făceam zob. Îmi pare rău acum, ce să zic, eu am zis-o prea tare, îmi pare rău, frate. A sunat cam aiurea mea. Până la urmă, ce să facă omul? Mi-a scris unul în comentarii, ce să facă, mă, să umble cu scrumiera în buzunar? Ce să fac? Bă, tâmpitul dracu! N-ai văzut că e linie continuă și... Păi cum ai văzut dacă ai intrat pe bandă? Am intrat pe bandă ca să vină pe doua bandă. E și linie continuă în primul. Care a doua bandă? E o singură bandă aici. Am văzut, stai liniștit că îmi dau peste tine. Da, și că stai liniștit. M-a liniștit, dacă ai tu stau liniștit, sunt liniștit acum. În primul rând că n-ai voie să faci dreapta și totul comentai că dădeai din mână, că nu știu ce. Mergi mai repede, auzi, de ce să mergi mai repede? Că vrei tu? Doamne, ce mă enervezi. Bă, dar zi, mă, scuze și gata, am tu tot cauți. Nu ai cerut scuze? Când ai cerut? Bă, ce oameni de căcat în gură. Da, mă aude doamna. Scuze, frate. Scuze de înjurătură, nu de altceva. Uite, mă, așa să stau și eu în intersecția aia de la Valea Lungă. Ia uite-l pe ăsta. Vrei să mă duc după el, să-i trag gura? Mă duc eu după el, frate. Da, mă, la intersecția aia Valea Lungă, mi-au o vestă de asta și un fluier. Și mai iau de ăștia care fac stânga, peste, se încrucișează unul cu alții. Nu prea l-ascultă. Fluierul degeaba, că ăștia tot trec. E degeaba asta, bă, aici. E verde. Nu ne mai dirijați, gata? Hai, salut. Iau șec. Ia bă. A plecat, mă, la Gogoș. A zis că își bagă picioarele în iar de intersecție, că nu-l ascultă nimeni. Vine el mai pe seară. Semnal, boss. Omul nu știe să semnalizeze la nicio intersecție, la nimic. Doamne, ce retardație, merge pe trotuar. Aoleu, așa scuterism, mă. De-aia nu ne bagă, mă, motocicliștii în seamă, că merg retardați ăștia pe trotuar cu scuterul. Mai devreme l-am depășit că mergea camelcu și după aia mi-a arătat el cine e șeful, i-a dat 100. Nu semnalizează, merge pe trotuar. Hai, noroc. Nu mai mergeți pe trotuar, vă rog eu, că nu-i frumos. Doamne, s-a ofuscat, bă, el. Ne faceți de căcat, domnul, cu mersul pe trotuar.
Ce e aici, frate? Ce e aici? Da, n-am. M-am găsit pe cine să întrebi, ești de bun? Cine cântă, frate? Cine cântă? Cine cântă? Da, mă, hai. Habar n-am, nu știu. De pomană nu cred. Mici și bere. Mergeți repede. Fiecare cu ce-l doare, frate. Ăla cu dansul ăsta, cu dacă dă de pomană. Mai bine mă duc dracu acasă. Pavarii, boss. Mingea, frate, nu mingea, ești nebun la cap. Mama, am văzut faza asta. Am văzut faza asta pe TikTok, pe YouTube. Motociclist calcă o minge din asta și se duce în freză. E pistă în gâtul mătii. N-ai voie pe aici. Să o trag în freză. N-ai voie pe aici, gură de ochelarist care râzi. Bine că m-am uitat, că venea prostul. Hai noroc. Aoleu, începe distracția pe pista pistelor. Nu e, când trec pe aici mă ia capul, frate. Deci mă ia capul la propriu. Mă ia capul, ești nebun. Bă, frate, n-ai voie, mă, pe aici, mă, să mor eu. Mă simt Go Rider acum. Salut. Faci dreapta. Stai că nu te aud, nu te aud. Ce anume? Păi dacă faci dreapta, ce? Nu fără mișto, dacă faci dreapta, ce? Domnul stă de fraier aici? Și dacă faci dreapta, mai zici de multe ori, naibii, face dreapta, mă, ia. Stai dracu în coloană, că mă enervezi. Nu fără mișto, nu? Am dreptate? Hai, bagă-te pe aici. Uite, te lasă domnul. O lăsați? O lăsați? Gata. Chiar așa nesimțită, n-ai obraz? Ăștia sunt proști aici că stau? Nu fără mișto. Vi se pare corect, doamnă, să meargă pe aici? Păi nu e corect, stați. Așteptați în coloană și ea vrea să... Mulțumesc. Mersi, frate, gata. Am susținători. Așa, foarte bine, doamnă. Hai, bagă-te pe aici, că te las. Uite, hai, du-te. Gata, m-a rezolvat treaba. A rezolvat treaba. Mă duc și eu liniștit acasă. Mi-au o vestă verde și un fluier. Să vezi ce circulație fac. Mă angajează ăștia la rutieră, ești nebun. Alo! Nu. Nu oprise ăla și am urlat la el. Da, mă, cum ziceam, n-a pus să traversez strada. Asta e intersecția unde mă enervează pe mine și trec zilnic. Și de câte ori trec e aceeași problemă. Ăștia care vor să facă stânga o să vină pe aici. Și noi ăștia care facem stânga o să vină așa și o să ne intersectăm acolo la mijloc. O să se repete și de data asta, sunt 100% sigur că o să se repete. Ăla cu Loganul de Old o să facă stânga peste mine, ia să vedem. S-a pus verde. Se uită la mine ca tuta. Pe aici, boss. Varză. Cu carne. Varză cu carne, frate. Uite și pe ăsta cu... Da. M-aș băga să dirigez aici, dar nu se poate. Aprinde, bă, farurile în gură cu farurile mătii. Ăsta merge cu farurile stinse, bă, de la Dubai. La Dubai e beznă. Și îmi place să-i claxonez pe tâmpiții ăștia care nu știu de prioritate. Nici măcar nu s-a uitat, se uita ca tuta în față. Semnalizează de BMW-ul mătii. În schimb banda. Îmi vreau să trec. Doamne ferește. Ce să-i faci, mă, ăsta? Du-te, stai lipit de ăla, să nu cumva să tragă vreo bășină, să nu-i o miroși. Să ți-o trag! Bă, cum am eu norocul, bă, de toate ușile astea. Zici că ar trebui să n-ai să joc la loz în plic, poate câștig ceva, frate. Sunt norocos. Ia uite BMW-ul, frate. Ce schemă a făcut, ești nebun la cap. A fost mie târșă să mă bag cu scuterul, naibii, s-a băgat pe contrasens și a făcut dreapta cu fața celorlalți. Semnalizează, mă, cap de miel. Semnal, frate, semnalizare. Da, acum mersi. Mamă, ce a venit ăsta. Ce cașchetă are, ești nebun. Deci ligheanul meu în care îmi fac salată. Ce dracu, mă, umbli cu căcatul ăla pe cap.
Și cu vestă de salahor. De Dubai, mătii. Bă, dar nesimțiți, mă. Da, mă, aici a fost treaba cu prostul ăla. E o singură bandă, uite, se și vede. Și e linie continuă, uite. Mă, friend, bagă-te, mă, aici în față, mă. Dă-o încolo de treabă. Avem scutare, frate. Era să zic ceva frumos cu de-asta, cu să vă iau, să vă fac. Dar m-am abținut. Nu mai vă iau, gata. Se duce la mall. Să stea în gât, bă, alea, crispy stripsurile. Uite prostul, mă, ce face. A trecut pe roșu. E roșu, tâmpitule. Ce să mai stau, bă, la roșu? Mă duc și gata, bă, ce se... Poliție nu e, aia nu e. Ce să fac? Trec pe roșu de atâția ani de zile, nu m-a văzut nimeni. Mai contează. Am mâncat o conservă de aia de ton. De la Lidl nu mai mănânc în viața mea de aia de 7 lei, 9 lei când nebie. Mă ustură stomacul, ești nebun. Zici că am mâncat un șobolan. Să nu mâncați, frate, niciodată. 10 lei dai, 10 lei mănânci. După aia te caci o săptămână. Avarii, boss. Hai, noroc. Mai ai și bagaje. Hai că nu mai întins să mai stau, frate, că plouă. Ce opriți-mi unde vă tai capul. Uite loc aici. Era loc aici, frate. Uite, bă, aici opreai. Doamne, mă enervează. Nu te interesează deloc, bă, frate. Oh, bravo, boss. Bravo, boss. Bravo. Ești cel mai tare din intersecția asta. Da. Aveam dreptate, frate. Cu cât e mașina mai scumpă, cu atât e nesimțirea mai mare. Hai să depășim și noi școala, că am terminat-o de mult, nu de alta. Avem voie să depășim? Nu știu, frate, eu depășesc. Stai așa, frate. Hai, noroc. Stai așa. Ia uite, o hal de parcare, cum a lăsat ăsta dub aici. Deci chiar nu mai trece nimeni nici pe stradă, nici pe trotuar, ești nebun. Aici trebuie să livreze, dacă nu o bagă cu ușa în gangul ăla, nu e ok. Să vedem pe unde trece ea. Uite, mă. Așa, mă, claxonează. Nu te-ai încărcat, că am stat la coadă până acum. Nu las pe nimeni să se bage în fața mea, ești nebun. Una, două, 3, 4. Complet legal, frate, complet legal am făcut treaba asta. Bine, ăsta nu e complet legal, că nu semnalizează. Semnalizează. Nu pot să țip. Că n-am mâncat, e ora 1 și n-am mâncat nimic, sunt leșinat. Aș fi țipat și mai tare, dar nu pot, frate. Uite ce căcat de antifur mi-am luat. De pe Temu, dacă ai o ungheră, cred că poți să-l tai cu unghera. Dar cât de cât acolo, na. Poate n-are omul unghera la el, na. O blochez și din aplicație și gata. Unii vin la mult cu BMW-ul, alții vin cu trotineta. Fac încheierea pe ploaie, episodul 29 s-a terminat. S-a terminat și cu mine, cu ploaia, cred că o să zac în pat, îți dai seama că o să mai ia răceala. Până data viitoare, mulțumesc pentru abonare și pentru cei 3500, 3000 și ceva de abonați, nu mai știu exact. Vă mulțumesc, sunteți cei mai tari, țineți aproape, frate. Ce trebuie cască? Când cască o să cad, să nu mă lovesc la cap. E obligatorie, te ia poliția dacă n-ai cască. Hai, pa! Pa așa! Hai, salut!